Bine v-am regăsit, dragii mei, la tarotul de la miezul nopții. Fata cu fluturi vă mulțumește că sunteți alături de ea. Tuturor abonaților mei, și celor vechi și celor noi, vă mulțumesc din suflet, vă trimit multă, multă iubire, ca de fiecare dată, și zâmbete pe măsură. În această etalare, dragii mei, vom discuta despre neacceptare. Ce înseamnă această neacceptare? Neacceptarea poate veni sub mai multe forme în sufletul nostru. Neacceptarea sunt acele momente în care nu vrei să recunoști o greșeală pe care ai făcut-o. Nu vrei să întorci capul și să privești măcar pentru o clipă în trecut, pentru că în trecutul nostru acolo este cutiuța aceea cu greșelile, erorile, viața noastră care ne-a adus nesatisfacții, acea cutiuță pe care nimănui nu-i place să o deschidă și nimeni nu dorește să o deschidă pentru că nu este plăcut, este de fapt prezentul pe care îl trăim. Baza pe care noi o punem azi, ziua de azi, este de fapt ziua de mâine, viitorul. Și atunci în viitor ne trezim, de ce mi se întâmplă asta? Pentru că în trecut, adică în ziua de azi, nu ai construit-o pe măsură. Plus de asta, în funcție de cum le construim noi, ele se întorc. Și mă refer aici la construcția mentală. Ceea ce dai, ți se întoarce. Însă, fiecare în parte, dragii mei, avem și o menire. Sufletul are o menire, da? Tu vii pe acest pământ, îți trăiești viața la cheremul tău cum dorești tu, însă sufletul din interiorul tău are o altă taină. Dacă tu vrei să urmezi o cale, oricare ar fi ea, nu știu, vrei să te faci profesor, sufletul tău poate vrea să fii grădinar, îți dau exemplu, pentru că tu acolo trebuie să-ți desfășori o karmă a sufletului. Aici sunt lucruri care se combină și mulți nu le acceptă și nici măcar nu încearcă să le accepte și să le înțeleagă. Mulți dintre oameni spun așa: nu, domne, eu îmi fac viața pentru că eu știu cum să o coordonez. Într-adevăr, ești o parte divină. În primul rând, asta trebuie să ții cont. Dar omul care comentează așa ceva nu mai are o parte divină, eu îmi fac viața. Tu ți-o faci până într-un punct. De la punctul acela mai departe nu depinde de tine, pentru că nu tu ești puterea toată, da? Ai o putere, Dumnezeu ți-a dat o putere. Ești o ființă divină, însă acea putere nefolosită cum trebuie se răsfrânge asupra ta și asupra celor din jur. În plus, până a înțelege axa acestei puteri, vibrația acestei puteri, tu trebuie să înțelegi înainte de toate că vii din spate, din trecutul tău cu un bagaj. Și în afară de bagajul tău mai porți alte bagaje ale moșilor și strămoșilor. Aici se bat, dragii mei, cap în cap aceste situații conflictuale cu care fiecare dintre noi ne întâlnim la un punct în viața noastră. Răscrucea aceea când fiecare își caută drumul. Stai puțin că nu mai înțeleg nimic, am făcut și asta, am făcut și asta și mie tot nu funcționează nimic. Atunci trebuie să spui un semn de întrebare. Spuneam eu de cele mai multe ori, în momentul când omul singur se întreabă de ceul, când tu îți spui de ceul acesta, atunci, dragul meu, este primul pas pe care tu îl faci pentru a, nu neapărat să te vindeci, pentru că vindecarea nu vine atunci, pentru a căuta, pentru a te căuta. Mintea, sufletul de fapt, pentru că mintea niciodată nu s-ar căuta, sufletul te împinge de acolo din interior. De ce mă chinui? Te întreabă sufletul. Și vine în minte, da, ca și o energie. Rezonează în minte.
De ce sunt eu chinuit? Și atunci apare în planul manifest în fața ta. În momentul când tu pui această întrebare, de ce ți se întâmplă, este primul pas. Și apoi trebuie să continui să înțelegi toată această poveste, să te înțelegi pe tine, să înțelegi situația ca ansamblu. Ai foarte mulți pași de a face pentru a accepta. Primul pas pe care ar trebui să-l faci în această acceptare este să înțelegi pur și simplu situația pe de-a întregul și să crezi în această situație. Întrebăm cărțile, dragii mei, să facem și o schemă a cărților. Situația în care voi sunteți în momentul de față. Unii dintre voi, pentru că energia este generală. Eu vorbesc dându-vă aceste sfaturi să cuprind cumva cât mai pe larg subiectul, să vă fac să înțelegeți, dragii mei. Prima carte, în inima ta, eremitul. Lumina din tine. Sufletul din tine vrea să faci lumină. Puterea. 7 de cupe. Cavalerul de bâte. 7 de monede. Cavalerul de monede și 4 de monede. La baza pachetului, wow! Wow, wow! Marea Preoteasă. Această Mare Preoteasă, dragii mei, vine asupra noastră a tuturor cu acea energie universală de care nimeni nu scapă. Karma. Un singur cuvânt, karma. Marea Preoteasă sunt legile divine, dragii mei. Legile divine, cronica akashică. Acolo, la fiecare reîncărcare, Marea Preoteasă strânge pur și simplu, sub o formă sau alta, în cutiuța ei, în dosarul ei, tot ceea ce tu ai făcut pe acest pământ. În momentul când vii pe acest pământ, tot de aici, din acea cutiuță, eu vă dau așa cutiuța să înțelegeți, ți se dă înapoi un scop, pur și simplu, sufletului tău îi se dă un scop, dar ți se pun în spate și acele bagaje pe care le-ai făcut într-o altă viață. Și dacă Marea Preoteasă consideră că poți să duci mai mult, pentru că noi spunem nu pot să duc, dar Dumnezeu nu îți dă mai mult decât poți duce, atunci îți mai spune în spate, în bocceluța ta, cum spun eu de fiecare dată, și ceea ce strămoșii tăi nu au echilibrat, adică păcatele lor. Și atunci, în momentul când tu vii pe acest pământ, porți în acea bocceluță 3 situații. Porți sufletul tău, menirea ta, porți păcatele tale dintr-o altă viață, pentru că nu ești la prima încarnare, și porți și păcatele celor din neamul tău, pentru că mulți dintre voi nu acceptați. Ia uitați-vă, acest eremit ce reprezintă? Ca și punct, să vă fac să înțelegeți, reprezintă coloana voastră vertebrală. Deci, imaginează-te că tu, dacă nu ai coloană vertebrală, nu stai în picioare, da? Nu ai exista fără coloană. Ei, pe coloana această vertebrală este toiagul lui Moise. Sunt adunate în ADN-ul tău toate greșelile, negreșelile din spate, din trecut, pentru că tu vii cu păcate. Din partea mamei sau din partea tatălui. Cu acea bocceluță, cu acel bagaj. Și atunci în inima ta cere această lumină. Și cere sufletul tău lumină și nu numai sufletul tău te îndeamnă către acești pași. Te îndeamnă și cei care sunt trecuți dincolo, pentru că noi îi considerăm morți. Morți trupește, că nu mai sunt printre noi trupește. Dar ei ca și energie există, dragii mei. Sunt printre noi.
te simt, te văd, te aud. Numai că pentru noi ochiul nostru nu poate să perceapă. Mai durează până percepem noi energiile. Încă suntem prea puțini. La început, nu că am putea percepe. Suntem la început de drum pentru a înțelege și a percepe aceste energii care se reîntorc pur și simplu la sursă, da? Omul nu moare. Moare cu trupul, lutul. Pentru că, de fapt, în lumea aceasta de lut este o amăgire. Se întoarce de unde a plecat. Se întoarce în lumea lui, lumea sufletului. Sufletul vine și se încarnează aici, prin acest eremit. Iar această mare preoteasă care reprezintă universul, da? Reprezintă biblioteca lui Dumnezeu. În momentul când tu te naști, Doamne, Doamne, ia de acolo, scoate o carte și spune pe tine te înzestrezi cu acest har, cu acest dar îți dau și această misiune și îți mai pun în spate și uite aceste păcate. Și tot el îți dă putere ca să treci prin ele. Acest lucru oamenii nu-l înțeleg. Tu în momentul de față te afli la această lumină. Strămoșii tăi cer această lumină, luminarea cărării. Pentru că ei acolo te ajută ca tu să poți duce în această viață această misiune și a ta, dar să-i purifici și pe ei de unde sunt acolo, da? Să le liniștești sufletele. Cum spun unii dintre ei? Că ei sunt morți. Uite, ai o situație de, nu știu, o situație financiară, o situație în care nu ai, o situație, orice situație de neajuns. Și întâmplător, pur și simplu, așa, dintr-o întâmplare, ți se dă un ajutor. În acel mic ajutor, cât de mic este, există un strămoș de-al tău. Există cineva din lumea de dincolo, cum se spune. Deci, ei sunt acolo și te ajută atunci când tu ai nevoie. Când tu ai nevoie. Dar tu aici ce trebuie să faci? Să accepti și să înțelegi că tu nu ești singur. Nu ești deloc singur. Nici în această lume, uitându-te sus la cer, stăpânul este Dumnezeu. Dumnezeu. Iar Dumnezeu nu este cel care ți s-a predat ție, omule. Dumnezeu este în tine. Iar tu stai într-un Dumnezeu mai mare, da? Atâta timp cât tu accepti această parte divină din tine, accepti și universul așa cum este. Atâta timp cât tu accepti că nu ai coborât așa, tu pur și simplu ai picat din cer și tu nu ai niciun păcat și nu... Pe mine m-au crescut părinții bine și nu am avut nicio rană, nicio traumă. Degeaba, pentru că vii cu ele în ADN-ul. Te-au crescut părinții, ai avut tot ce ți-a trebuit, dar în ADN-ul tău, în cheițele ADN-ului tău, vii din spate de la al 10-lea neam, de la un bunic care poate a fost criminal, a omorât. Și tu ai acele mentalități. Aceste neacceptări, dragii mei, sunt destul de dureroase de a accepta, da? Pentru că, repet, ele sunt karmice. Ele sunt foarte bine întipărite în tiparul vostru ca și ființă. Și în momentul când spun tiparul vostru ca și ființă, ce spun? Imaginează-ți un ocean, da? Așa este acest univers, un ocean, o apă mare. Din acel ocean pune o picătură pe degetul tău. Picătura aceea te reprezintă pe tine, da? Deci tu faci parte din acel ocean. Când spun picătură, deja intri în acest tipar de individualitate. Sunt unul, individ, individualizat, da? Mă individ. Să vă fac să înțelegeți. Ajungi, adică te rupi sub o formă sau alta, dar de ce te rupi din acel ocean? Pentru a te putea manifesta. Dar tu, de fapt, să lășluiești tot în acel ocean. Numai că ai venit sub forma unui unu, da? A unui tipar. Picătura aceea te reprezintă pe tine, iar acea picătură are de la naștere, exact ce ți-am spus, daruri, haruri, calități,
un scop, o menire pe acest pământ. Nu ești degeaba aici, nu ești de capul tău aici. În momentul când nu ești pe drumul misiunii tale și când spun misiunea asta, nu întreabă, Domne, nu trebuie să mă duc în pustiu sau să fiu călugăr. Misiune reprezintă ceea ce sufletul este destinat să facă pe acest pământ. Cerșetorul de la stradă este destinat să cerșească, să stea acolo. Energia lui stând acolo pasnic când ceilalți dorm, la 2-3 noaptea el stă pe o bancă în ger, nu este întâmplătoare. Fiecare are locul lui. Dumnezeu a echilibrat situația și tot ce se întâmplă pentru a echilibra lucrurile. Acceptă-te așa cum ești. Știrb, strâmbă, ciungă, cum se consideră unele persoane. Nu știu, cu ochii așa, buza prea mare, nasul prea așa, piciorul prea nu știu cum. Pentru că în tine există un echilibru. Nu există perfecțiune. Și atunci, în momentul când tu nu încerci să-ți cunoști sufletul, interiorul, da? Spune acest eremit, tu trebuie să-ți cunoști interiorul, te duci așa într-un exterior și bântui ca un liliac, ca un titirez și nu găsești nimic în exterior. Intri din relație în relație, schimbi țară din țară, jobul nu se lipește de tine niciunul, da? Deci simți că nimic nu se leagă. Acolo trebuie să vii cu DC-ul. Pentru că în această individualitate care ți-am spus că te reprezintă pe tine, tu te încadrezi într-un tipar. Acest tipar, dragii mei, nu ți-l faci numai tu, pentru că vorbim despre cei 7 ani de acasă. În acei 7 ani de acasă sunt baza cine te educă, unde ai crescut, cine te-a crescut, da? Dar tiparul acela, picătura acea de apă când se rupe, când se scurge din ocean, când se individualizează din ocean, ea conține și din spate, da? Și atunci tu nu poți, mama poate fi profesoară, doctor, tata, da? Dar tu în ADN-ul tău, tu de fapt ai tiparul unui bunic care a fost, nu știu, cojocar. Și atunci tu te îndrepți către acel tipar. Deci acolo se interconectează unele energii, da? Deci se scurt-circuitează. Ce se întâmplă, domne, că și părintele spune, vai, dar eu sunt doctor, mă faci de râs, trebuie să profesezi același lucru. Sufletul spune, nu, că trebuie să te duci acolo. Acolo este menirea ta, acolo este liniștea ta. Și uite, așa se interpun situații. Cavalerul acesta de bâte, dragii mei, vorbește despre impulsivitatea unora dintre voi în această etalare, pentru că, repet, etalarea este generală. Impulsivitate. Cavalerul de bâte ca și tipar. Cum ești tu? Tiparul tău, ești foarte impulsiv, foarte focos, foarte aprins, foarte dinamic, foarte energetic. Este foarte bine lucrul ăsta să fii activ. Însă, această activitate supraponderală, da, în exces, duce la rutină, duce la oboseală pe de-o parte. Sufletul are nevoie de odihnă, mai ales în momentul când vorbesc focul acesta, pentru că văd și la sentimente aici, la fel foc, ai acea dinamică foarte pătimașă în a iubi. Patimă se spune aceasta cu focul. Când iubești. Iubești foarte pătimaș, pe de altă parte foarte gelos, foarte posesiv, foarte dominator. Deci aici, sub o formă sau alta, tu trebuie să te accepti, dar în același timp și să lucrezi la tine. Tu trebuie să lucrezi la toate forțele astea. Puterea aici, dragii mei, vreau să vă explic, fiecare dintre noi avem părți, jumătate femeie, jumătate bărbat ești. Nu există altfel. Tu ești femeie, ești bărbat, da? Mi-a lăsat cineva un comentariu și a spus că eu sunt bărbat, nu sunt femeie. Da, așa consider, că ești bărbat, nu ești femeie. Însă în interiorul tău, tu de fapt conții yin și yang. Două situații, două energii, fără de care nimic nu există în acest univers. Luna și soarele există în tine.
Și luna și soarele există. Una fără cealaltă nu se poate. Deci tu nu poți să dai luna la o parte și să ai doar soare în viața ta. Imaginează-ți, da? Cum există lună și apare, așa există și soare. Ei ambii își fac misiunea pe pământ. Așa trebuie să fii și tu. Să-ți accepti și soarele și luna din tine. Puterea aceasta vine și spune în felul următor că tu ai putere în tine de a manipula acest urs. Ursul ce înseamnă? Toate instinctele tale animalice. Mulți dintre noi știm foarte bine că între un animal și un om, la un moment dat, animalul este mult mai rezonabil decât omul, decât instinctele umane, da? Pentru că animalul îl hrănești, animalul este sub o formă sau alta la mâna stăpânului, cum se spune, da? Deci, la o vacă, dacă stăpânul nu-i dă să mănânce, ea când este liberă mănâncă singură, dar mă refer cu stăpân. O pune acolo la iezle, îi aruncă ce să mănânce, mănâncă, îi dă apă, o hrănește și se oprește. Însă omul n-are limită, dragii mei. De ce mănâncă, de-aia ar mai mânca, de ce are, de-aia ar mai vrea. Și de toate, da? Acestea sunt instinctele animalice pe care tu trebuie să ți le ponderezi, să le moderezi, să le conștientizezi. De ce am eu instinctul ăla? Și aici nu este numai instinctul acesta de animalic, de a mânca, de a consuma. Orice instinct care îți încalcă etica ta morală, regulile acelea ale sufletului. Ești prea lacom, ești prea avar, ești prea zgârcit, ești prea risipitor, ești prea bârfitor. Da? Aici trebuie să faci echilibru. De la tine să plece, nu de la celălalt. Aici am o individualitate, vorbesc despre tine. 1. Tu, persoană. Nu mă interesează pe mine ce fac ceilalți. Eu trebuie să lucrez la mine, eu trebuie să încep cu mine. Celălalt a început să facă nu știu ce. Nu te lua după celălalt, pentru că fiecare are un tipar. Fiecare are o tematică, fiecare are o educație și fiecare vine cu un ADN-ul. Nu te lua tu după ce face celălalt, pentru că el are o misiune, tu ai altă misiune. 7 de cupe. 7 de cupe aici este focul creației. Înțelege că această viață, dragonul vine și spune că viața ți s-a dat să trăiești după reguli divine. Atenție! După reguli divine, nu lumești. Tu nu ai reguli lumești, tu ai reguli divine. Iar atâta timp cât tu uiți aceste reguli divine, rămâi în acea karmă. Acea karmă reprezintă acea roată. Acea roată în care ți se repetă la infinit tot ceea ce tu nu vrei să înveți. Acest copilaș 7 de monede, cum îl vedeți voi aici, învață. Tu trebuie să redevii ca un copil. Ia uitați-vă cum stă așa și se uită în zare și se bucură de spiriduși și de abundența care îi se dă. Așa trebuie, la stadiul acesta ar trebui, nu trebuie, da? Eu sunt doar un mesager. Să ajungi tu, dragul meu, ca un copil. Aici lumina aceasta te îndeamnă și spune, aprindeți lumina din tine. Ia vezi că, dincolo de tot ceea ce ai construit și de haosul din exterior, există în interior o luminiță. Luminița aceea este luminița unui copil. Puritatea unui copil nu se compară, v-am spus de fiecare dată, uitați-vă, cu nimic nu se compară la un copil în momentul când cade jos, când se lovește. Cât de repede se regenerează. El nu stă ca noi, vai, mă doare, nu. El înțelege, el are în sine acceptarea aceea. S-a întâmplat, mă ridic. Ce trebuie să fac? El lucrează, copilul, atenție, prin instinct. Instinctul acela primar, spune eremitul aici, pe care noi l-am uitat. Noi ne ghidăm după instinctele societății. Trebuie să mă duc la servici, pe societatea m-a încadrat în tiparul acesta. Dimineața mă trezesc, mă spăl, mă îmbrac, mă calc, mă machiez, mă croșetez, trebuie să fiu țiplă când mă duc la muncă, că dacă nu sunt țiplă mă dă afară. Da, corect, nimeni nu este împotrivă să arăți bine, dar te transform pur și simplu într-o mașinărie. Fii puțin mai, adică atâta timp cât ai grijă de exteriorul tău și te duci și te împodobești, pentru că e normal, trupul trebuie împodobit, da? Trebuie să ai grijă și de sufletul tău, aici vreau să spun. Atâta timp cât trupul îi oferi, nu te gândești că înăuntru ai o suflare, sufli, ia suflă.
Ia nu mai răsufla. Pentru un minut poți? Nu poți. Dar dacă ieși afară cu o haină așa mai purtată, mai tocită, mai uzată, mai învârtim un guleraș, se poate, nu? Ce este mai important? Suflul din tine. Deci, bucură-te, dragul meu, spune acest copilaș. Bucură-ți copilul din tine aici. Întoarce-te. Întoarce-te în copilărie. Copilul acesta era naiv, între ghilimele, dar el, între un copil și un om matur, există o diferență enormă. Enormă. Știți care este? Să-mi scrieți în comentarii. Ca temă. Ce diferență este între un copil până în 7 ani și un om, indiferent, persoană matură? Ce diferență este? Care dintre ei vor putea mai întâi să se ridice de jos? Cum acționează maturul și cum va reacționa copilul? Într-o anume situație că, copilul nu este trecut prin viață. Da, eu mă refer la situații din astea de criză. Cum este o căzătură. Cade, se ridică. Și de unde își ia puterea copilul și de unde își ia puterea maturul? Că omul matur, ca să puteți să faceți o comparație. Mintea, în momentul de față, ia uite mintea ta ce te îndeamnă. Ești blocat în mintea ta. Iar mintea spune în felul următor, de fapt mintea nu spune, sufletul acesta, că ia uite, ți-a ieșit aici eremitul, lumina. Mintea niciodată nu te-ar învăța ca să te duci pe baza sufletului, adică să-ți urmezi drumul după suflet. Eremitul te îndeamnă și spune, lasă ochii să nu mai vadă, doar să simtă. Simte, omule. Simte. Încearcă și trăiește, nu știu, o oră, 2, 3 pe zi, cât poți tu, din acest simț. Lasă inima să vezi ce simte mie inima astăzi că ar trebui să fac. Asta fac. Ce vreau astăzi? Nu știu, orice. Vezi că acolo există un simț al inimii. Asculță-ți acel simț al inimii. Despre asta spuneam și aici cu acest copilaș. Simțul acela al inimii. În momentul când tu simți inima, dezvolți acest copil interior din tine. Și dezvoltând acel copil interior din tine, începi să înțelegi și să accepti că tu nu ești numai ceea ce spui că ești. Că dincolo de aceste greutăți și dincolo de această viață care ți se arată destul de pompoasă și de jucăușă și de rutinată și de antrenată, da, cu multă adrenalină, în care tu ai posibilități de a te dezvolta și de a te îmbogăți, există o altă bogăție. Și în momentul când tu vei descoperi această bogăție, vei începe să accepti. Și în momentul când vei începe această acceptare, dragul meu, atunci ești pe drumul spre lumină. Acceptare. Acceptă-ți greșelile. Acceptă-ți. În primul rând, primul pas pe care trebuie să-l faci este să accepti greșelile. Am spus și repet. De cele mai multe ori, dragii mei, mulți dintre oameni, cea mai mare piedică a lor este să-și accepte greșelile, remușcările pe care le-au avut pentru o situație care au făcut-o, au greșit cuiva, ai trădat pe cineva cu ani în urmă și acum ai conștientizat. Acea conștientizare îți frânge inima, îți mustră conștiința, aceea te toacă într-un mare fel. Nu trebuia să mă comport așa. Iartă-te. Ai greșit, recunoaște. Oricum greșeala pe care ai făcut-o o vei plăti. Trebuie să conștientizezi și asta. Nimic nu rămâne neplătit și toate se plătesc aici. Accept așa. În momentul când ți se întâmplă ceva, uite-te puțin în trecut. Ce ai făcut? Tu ai fost chiar corect? Și dacă nu ai făcut în viața asta, uite-te așa, mai în trecut. Că nu vii doar cu păcatele tale aici. Și tot așa. Dragii mei, sper să înțelegeți ceea ce v-am transmis aici, atât cât se poate, să vă fiu de folos, cu câteva informații măcar,
Mă bucur foarte mult când în comentarii găsesc persoane care într-adevăr înțeleg și au ce să învețe și sub o formă sau alta le-am fost ca o luminiță pentru evoluția lor. Le mulțumesc, vă mulțumesc că m-ați ascultat, că ați înțeles acest mesaj și bineînțeles că l-ați primit. Am intrat în casele voastre și am putut să fiu acea luminiță care într-o situație în care voi nu mai știați ce să faceți, v-am adus acea înțelegere. Până la următoarea etalare, fata cu flutul vă spune ca întotdeauna că vă iubește, acceptați viața așa cum este, dragii mei, priviți în profunzime pentru a afla acel secret al vieții frumoase. Toate cele bune!